Vă salut, dragii mei și dragile mele! Sunt Veronica Sandu, aici cu voi, și astăzi un filmuleț care m-a motivat Monica de la Grădina cu Idei. O să vă atașez linkul ei a canalului în descriere. Eu mi-am infuziat ceai de mușețel, vă îndemn să vă infuziați și voi și să mă ascultați. Ce o să vă amintesc eu din copilărie și din adolescență? Căci tagul se numește Îți amintești. Și vreau să vă zic că o să beau ceai din această cană, de la Guna, nu știu ce se vede. Guna este o companie homeopatică din Milano, unde am fost la un seminar în luna iunie și mi-a plăcut foarte, foarte mult. Și printre altele, una dintre întrebări sunt când a fost prima călătorie de una singură. Și vreau să vă spun că prima călătorie de una singură a fost când eram prin clasa 9. Atunci, undeva la weekend, la noi se organizau în satul unde eu locuiam, ieșiți la mare, mai ales vara. Și atât noi plecam, prima dată am fost, plecau grupe, de vinerea până luni. Și prima dată a fost atunci când am plecat la Marea Neagră în Odessa, de una singură, pe 3 zile, și am fost foarte impresionată când am ajuns la mare și am văzut pentru prima dată marea. Vai, îmi părea că sunt o undină. Mă jucam cu valurile, cu valurile astea spumante. Eram foarte agitată, emoțională și mi-a plăcut foarte, foarte mult. Prima întrebare care mi-a sugerat-o Monica, mi-am scris aici pe hârtie, este ce jocuri, jocurile din copilărie. Și negătând că jocurile, am observat că și Monica prin anii 80, dar eu jocurile mele din anii 60, căci atunci eram copil, sunt aceleași. De amijatca, cu coarda, cu mingea, îmi plăcea foarte mult să mă joc. Ne jucam de școală, de spitalul. Eu mai mult chiar de copilărie îmi plăcea să mă joc de spitalul, să fac, să îngrijesc, să strâng plante medicinale, să strângeam așa frunzulițele, le așezam frumușel, tratam crenguțele, cam așa jocuri. Și la fel, eu eram cam un copil liniștit, nu prea zbânțuită, așa mai liniștită, mai tăcută. Și uneori, desigur că iubeam și mai în adolescență, iubeam jocurile mai active, cu mingea, voleiul, cam așa jocuri. Nu știu de ce, când eram copil eram mai tăcută, dar în adolescență am devenit mai activă și mai, zicem așa, mai curajoasă. Următoarea întrebare, despre excursii v-am spus, excursia, desene animate. Ce desene animate? La noi, unde locuiam eu în sat la noi, era un, zicem, un mecanic de film. Se numea kinomecanic, mai mult se foloseau tehnologiile ruse. Și odată în săptămână, sâmbătă sau duminică, mai des duminica, el ne oferea diferite filme și pentru maturi și pentru noi copii. Mai mult era filmul, se numea Nu Pagadi. Și de departe ne uitam pe afișă, scris cu roșu, și dacă era filmul despre lup și iepuraș, se numea Nu Pagadi. Noi toți mergeam la club să vedem, la Casa de Cultură, dar noi spuneam, ne ducem la club, la Nu Pagadi. Și primeam o plăcere, o descărcare și pe urmă aveam toată săptămâna ce să vorbim despre lupul și cu iepurașul. Ăsta a fost desenele animate, cel mai preferat. Prietena mea din copilărie. Vreau să vă zic că în copilărie eram 3 prietene, care noi eram foarte, foarte strânse, așa legate între ele. Apoi o prietenă și-a făcut altă prietenă și prietena mea adevărată din copilărie, care și acum sunt prietenă cu ea, mi-este cu mătră și mă bucur pentru ea că și-a realizat visul dorit.
Nu și-a dorit să rămână la oraș, dar s-a întors la țară, are 3 copii, are nepoții și sunt onorabili în satul care trăiesc, sunt gospodarii satului. Și vreau să vă zic că Natasha, o cheamă Natasha și o iubesc tare mult și ne comunicăm și acum. Ne sunăm, ne dau sfaturi, ne împărtășim. Este foarte, foarte frumos. Chiar dacă eu am locuit în Rusia 10 ani, totuși ne scriam scrisori, ne împărtășeam. A rămas legătura aceasta, prietenia, care venea din suflet și din inimă. Și mă bucur de faptul că cineva ne zice, vai, voi și acum prieteniți, voi și acum sunteți, necântând că avem statut social diferit. Dar sufletele și inimile sunt aproape. Eu mă bucur și Domnului că mi-a dat așa prietenă. Cea mai mare încurcătură. Când Monica a spus întrebarea aceasta, cea mai mare încurcătură, mie deodată mi-a venit ceea ce cu adevărat a fost o încurcătură a copilăriei mele, fiindcă noi mergeam când eram copii, dacă eram în familia noastră, eram 6 copii, aveam gospodărie, aveam vaci, animale și iată într-o zi de aceasta când se coceau prăsadele și iată așa prăsade mari și frumoase, eu am plecat în câmp cu vaca și să venim acasă, ne întorceam seara acasă și am mers pe livada unde creșteau așa prăsade. Și vaca a luat o prăsadă de aceasta, a vrut să o mănânce și ea s-a înnecat. Vai, eu așa m-am speriat. Eram acolo mai mulți copii, eu așa de tare m-am speriat că de la vaca a început să iasă bulbuci și frica aceasta m-a făcut să alerg din afara, să ies din livadă, să mă duc să caut ajutor. Să strig, să caut ajutor. Și când am ieșit din livadă, era apusul soarelui. Și a apărut așa un soare mare și roșu. Și atunci am căzut în genunchi și am început să mă rog lui Dumnezeu să scape vaca, să scape pe Martinica. Și în momentul acesta, băieții au început să mă strige, m-au strigat înapoi, că cineva a băgat mâna și a scos prăsada. Și eu atunci m-am manifestat ca om mai departe, că mi-a crescut credința și am înțeles că este o putere divină, este ceva care nouă ne ajută. Fiindcă eu am fost educată într-o familie creștină, unde rugăciunile mi-au fost cântece de căpătâi, cântece de leagăn. Și atunci chiar că am înțeles că totuși este ceva care ne ajută și de aceea și acum am păstrez credința mea. Dacă să vorbim despre următoarea întrebare, care era jocul preferat, joc de societate, era șahul, care noi după lecții stăteam și ne jucam în echipe, cu clasa, cu prietenii, ne plăcea foarte mult. O pagină din jurnalul personal. Jurnalul meu personal era compus și împlut cu cântece și cu cântece mai mult și poezii. Și între ele erau câte o frază din ceea ce eu din activitățile mele. Dar ca de obicei, la fiecare pagină era scris: și nu e om să nu fi scris vreo poezie, măcar odată, măcar odată în viața lui. Și iată, odată nu-mi găseam jurnalul și cineva, unul din frații mei, eu îl căutam, dar el mi l-a ascuns și după ușă zice: și nu e om să nu fi scris vreo poezie, măcar odată, măcar odată în viața lui. Și ne-am râs, a fost foarte amuzant. Cântărețul preferat. Care era cântărețul preferat? Vreau să vă spun că când eram la școală, cântam în cor. Și cântam în corul școlii. Și mereu fredonam cântecele din cor care le învățam. De exemplu, și învățam mai mult cântece în limba rusă. Ca la cor.
colcichii mai țetichiste pnăiem. Dar după școală, după ce trecea, să zicem, perioada de învățare a cântecului, cel mai tare îmi plăcea Corina Chiriac. Opriți timpul, clipa asta minunată, în suflet vreau să o trăiesc, să iubesc și să visez. Chiar și de aceea am pus numele fetei mele Corina, fiicii mele Corina, că îmi plăcea la nebunie Corina Chiriac. Și, desigur, credonam. Eu, tu și umbrelă, eu, tu ne plimbăm. Lumea ca o acoarelă, nu ne vede sub umbrelă când ne sărutăm. De ce plâng ghitarele? Știu doar felinarele. Strunele nebunele, ce oare au pierdut? Ram, pa, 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 pa. Și ultima întrebare, parcă am dat răspuns la toate întrebările. Ultima întrebare este salutare. Salutare și vreau să salut pe toți, să vă salut pe toți abonații și să vă mulțumesc că ați vizionat acest filmuleț, ați răbdat să mă ascultați. Și salut pe Lăcrămioară, pe Greta, pe Dana, pe Daniela, pe Ionela, pe Ioana, pe Maria, pe Ludmila și toate, pe Lavinia. Vă tăguiesc și pe voi, vă salut, vă spun că vă iubesc și opriți clip, opriți timpul, clipa asta minunată. La revedere!